Ce faci să vede acum? Rabi, say hello! Hello! Să nu plângi acum! Scoate degetul din gură! Așa. Hai să punem telefonul aici. Hello! Nu! Nu! Opri degetul! Nu-i voie! Așa vezi, dar nu-i voie! Scoate degetul din gură! Scoate degetul din gură! Joacă, dacă e fericit să-și scoate degetul în gură, să-l bate. Ups! Stai că mai și alunec. Așa. Ia, ce ne spui? Ia. Știu, la burtica sau ce? Nu, eu chiar fi foame, să întreb alea. Poate. Poate se vede și pe aici. Hello! Oh! Nu mai se vede rău, așa se vede ok, mâna. Era de la lumină. Te trage? Ison. Nu! Disperat. Bagă degetul în gură. Taci că a dormit. Fii atent. Nu! Nu se uită la mine. Și-am crezut că a dormit. Mai ce somn sau ce foame? Taci că-i somn.